Urmeze ghemul. Că dacă se întind pe multe chestii, ce înseamnă ghem? Înseamnă să stea strânse acolo, grămădite. De regulă regina se pune în mijlocul ramelor și ele... Asta este tehnica. Mai avem ramă sus. Nu mai e cules în câmp, nu se mai produce miere, nu se mai restrângi cuibul, supul, ca ele să se pregătească pentru iernat. Nu mai e. Nu vreți așa, binișorul, îmi pui capacul peste ăla? Menționez că capac de iarnă, capac de vară.